Analiștii fiscali trag mai multe semne de alarmă. Cota de TVA este cea mai rapidă cale prin care guvernul poate strânge bani la bugetul de stat. Și nu va ezita să facă asta de anul viitor chiar. Tot experții recomandă introducerea cotei unice de impozitare, pentru că în acest moment cota nu mai există din cauza numeroaselor excepții pe care le avem. La TVA este instantaneu. Singurul semn de întrebare este acolo, dacă crește TVA-ul prea mult, s-ar putea ce câștigi pe viteza încasării banilor să piezi prin scădere activității economice și unde dai și unde crapă. Adevărata cota unică, nu ceea ce avem acum, un fel de Schweizer cu sistem cota unică în care jumătatea a dispărut pentru că sunt excepții, scutiri și așa mai departe. Întrebarea, desigur, este ce șanse are asemenea sistem să fie introdus. Impozitul progresiv nu este un răspuns potrivit pentru România în această stare de dezvoltare. Considerăm că nu este oportun în următorii câțiva ani, probabil mai mulți, 3, 4, 5 ani în România, când ajungem la o situație de stabilitate mai mare a legislației și sistemul de IT, sistemul de digitalizare, ANAF, să ajungă la un nivel mai avansat decât acum, atunci probabil se poate vorbi. TVA-ul nostru este undeva, se apropie de media europeană, care e între 20 și 21%, noi suntem 19%. Deci, o speculație pe care am auzit-o inclusiv din partea, neoficial din partea membrilor coaliției de guvernare, este că posibil să fie crescută cu 1-2%. Este o măsură extrem de eficientă, ce-i drept, probabil cea mai, nu probabil, sigur, cea mai eficientă măsură pe care o are un guvern Uniunii Europeană foarte repede să aducă banii la bugetul de stat. Iar guvernul pregătește deja mai multe măsuri pe care să le adopte de la anul ca să mai reducă din deficitul bugetar. Deci, despre ce e vorba? Mai exact, aflăm chiar acum de la Andreea Gheorghe. Te ascultăm, Andreea. Bun găsit, economiștii mai avertizează și că TVA-ul va crește, dacă nu de la 1 ianuarie, atunci cel mai probabil în a doua parte a anului, la fel și impozitul pe venit până la 16% și cel pe dividende de la 8% la 10%. Acum, haideți să vedem și care sunt calculele guvernului, pentru că în aceste zile sunt discuții privind planul de reducere a găurii de la buget. În privința TVA-ului, un scenariu discutat este să existe o uniformizare, adică să ajungă ușor spre o singură cotă de TVA, adică cea de 19%. Asta înseamnă să crească taxa pentru toate categoriile care în prezent au cotă redusă, de la 5 la 19%, spre exemplu, pentru cărți, manuale școlare și livrarea energiei termice. Mai departe, de la 9 la 19% pentru hoteluri, restaurante, concerte, iar lista este una lungă. Exceptate de la aceste majorări ar fi alimentele, medicamentele și lemnele de foc. Însă, pe lângă TVA, în planul fiscal pe care urmează să-l trimită Ministerul Finanțelor la Bruxelles, guvernul ar urma să își asume și creșterea impozitului pe proprietate, pentru că promite să vină cu un sistem digital prin care să țină evidența tuturor proprietăților și a valorii acestora. De asemenea, ar urma să elimine facilitățile fiscale pentru angajații din construcții, IT și agricultură, dar să ia în calcul și eliminarea tuturor sporurilor pentru bugetari. În schimb, ar urma să le ofere bonusuri doar pe baza performanței. Andreea, îți mulțumesc tare mult. Discutăm subiectul cu Florin Negruțiu, colegul meu. Bună ziua, Florin. Mulțumesc tare mult pentru prezență. Bună ziua. Oricum facem, oricum ne învârtim, ca să zic așa, anul ăsta, la anul dintr-o parte sau în alta ne lovește. Adică și dacă ne uităm la ce face guvernul și dacă ne uităm la ce spun analiștii, practic nu prea mai avem cale de scăpare. Taxe mai mari, adică buzunarul mai subțire. Știi cine n-a fost în acest colaj întrebat? Sunt o felul de analiști nesuferiți care prevestesc apocalipsa. Zici că ei măresc taxele. Ar trebui întrebat domnul Ciolacu. El a făcut gaura. El să o plătească. N-au făcut-o analiștii, n-a făcut-o colega noastră, Andreea Gheorghe. Domnul Ciolacu tace mâlc. Dacă te duci acum la Ministerul Finanțelor, o să găsești într-un debara un ministru. Pe domnul Marcel Boloș. Este legat fedeleș și are un căluș la gură. El este ținut acolo ca să nu vorbească de subiectul ăsta. Desigur, metaforic vorbim, da, cu Florin. Desigur că metaforic. Dar uite, chiar și așa, puteți să vă duceți în fața Ministerului Finanțelor și dacă îl vedeți pe domnul Boloș la geam, îl pune să clipească de două ori. Dacă vor crește
taxele la anul. Și o să vedeți de câte ori clipește domnul Boloș. Lui s-a interzis să vorbească în perioada asta de orice majorare de taxe, pentru că este un subiect despre care nimeni nu vrea să vorbească în campanie electorală. Nu vorbești de funie în casa spânzuratului. Domnul Ciolacu? Păi pentru domnul Ciolacu, premierul României. Știi că domnul Ciolacu este premierul României? Deci omul care guvernează, cu partidul care guvernează. Pentru domnul Ciolacu s-a încheiat campania electorală în momentul în care a mărit pensiile. În momentul a spus stop joc, am câștigat alegerile, o să ies la televizor doar ca să spun bancuri și să fiu întrebat de rețeta de covrigi. De economie domnul Ciolacu nu vorbește. De creșterea taxelor de anul viitor domnul Ciolacu nu este întrebat. Nici nu răspunde la lucrurile astea pentru că nu vrea. Este cel mai bine secret pe care îl știe toată lumea, secretul lui Polișinel, faptul că cineva, la un moment dat, trebuie să plătească nota de plată. Anul ăsta a fost un dezmăț bugetar fără precedent. Deficitul s-a dus în cer, deficitele toate s-au dus în cer, România se îndatorează la niveluri record, aceste creșteri de pensii și de salarii sunt plătite din datorii care sunt rostogolite, la un moment dat trebuie să plătească cineva și petrecerea asta. E, cine crede, stimați telespectatori, că va plăti petrecerea la anul? Eu parcă mi-aș dori ca domnul Ciolacu să nu câștige președinția, să rămână premier și să fie nevoit el să plătească nota de plată. El să plătească factura dezmățului de anul ăsta. Apropo, știi, vorbim de digitalizarea statului. Toți sunt cu digitalizare. Este un subiect care le place tuturor. Toți vor să scrie cu lasere pe cer. Cloud, guvernamental, ne digitalizăm administrația. Și cu statul ăsta digitalizat, noi am crescut numărul de bugetari de la 700.000 la 1.400.000. Nu? Probabil să învețe oamenii ăștia digitalizarea. Și atunci, oamenii ăștia înseamnă salarii, nu? Și ei trebuie susținuți. Deci statul ăsta este super obez, folosind o expresie care se folosea acum câțiva ani când ne-a lovit criza. Statul este super, super gonflat, nu face niciun fel de reforme să reducă cheltuielile. Toate cheltuielile bugetare au crescut, pensiile au crescut și va veni un moment când cineva va trebui să plătească, nu? Și atunci cineva va trebui la anul să ia această măsură să ne ia mai mulți bani nouă. Că nu o să plătească domnul Ciolacu sau domnul Boloș sau cei de la PNL și de la PSD care au făcut gaura asta. Noi, contribuabilii, mediul privat. Mai sunt unii care spun, da, domnule, dar România e paradis fiscal. Sunt niște taxe prea mici comparativ cu restul Europei. Îmi spunea mie un amic acum câteva zile, păi știi, domnule, cât sunt taxele pe dividende în Austria? Da. Dar ei au capitalist de 50 de ani, de 60 de ani înaintea noastră. Noi de-abia am reușit să facem un cheag de clasă de mijloc. Adică oamenii ăștia care plătesc taxe și impozite, antreprenori, firme private. Dacă le ieși și ăstora oxigenul de la gură, apoi ne angajăm cu toții la partid. Nu? Să vedem dacă are partidul de unde să plătească 20 de milioane de români. Mă rog, nu mai suntem 20 de milioane, că au plecat. Mai suntem, exact. E adevărat, nu e dezvoltată deloc zona asta. Uite, aici sunt câteva variante de aliniere pe care o să le vedem anul viitor, zic așa, pentru început, așa, firav și timid. Probabil că nu la începutul anului, ci în a doua jumătate, pentru că de asta se feresc cu toții să o spună. Însă, îl auzeam astăzi pe Marcel Ciolacu, pentru că până acum toți de la guvern au zis nu creștem taxe. Ba chiar cu mâinile sus, așa. Marcel Ciolacu spunea că urmează niște ani complicați. Știm că avem planul ăla cu Comisia Europeană. Cred că ne apropiem, Florin, de momentul în care o să recunoască ceea ce ne-ai povestit tu până acum. Nu avem un plan cu Comisia Europeană. Nu avem niciun plan. Păi asta vrem noi. Vrem să ne ducem la Comisia Europeană și să cerem păsuire. Pentru că am făcut cheltuieli cu nemiluita. Nu ne mai încadrăm în țintele de deficit agreate cu Comisia Europeană și ne ducem cu jalba la Bruxelles să ne păsuiască oamenii aia 7 ani, promițându-le că ne vom restrânge. Deocamdată nu există niciun semn că statul român se restrânge. Ba dimpotrivă, în fiecare săptămână, și vom avea anunțurile astea până la alegeri, la noi se cresc cheltuielile, nu se restrâng cheltuielile. Încă o dată, domnul Ciolacu spune, da, domnule, dar noi facem investiții. Facem și investiții.
că sunt banii din PNRR care e nevoie să fie cheltuiți până în 2026 și este bine să fie cheltuiți. Îți dai seama ce ar fi însemnat să nu avem gura asta de oxigen de la Bruxelles, Bruxellesul ăsta pe care îl înjură mulți. Deci da, se fac investiții publice, dar ar trebui să ai un plan prin care să stimulezi zona privată să investească, să creeze locuri de muncă, să lărgești baza ca să iei mai de la mai mulți contribuabili. Deci este o zonă pe care nu poți să o omori prin taxe și impozite mărite. Până când nu reușești să stimulezi capitalul, să-i faci pe oameni să câștige mai mult, să se dezvolte, să investească, să plătească mai multe salarii, nu poți să iei oxigenul acestei categorii de la gură, pentru că altfel nu ai de unde să strângi taxele și impozitele alea care să-ți regleze ție deficitul. Exact. 4 săptămâni cu prelungire spre 6, până când terminăm și al doilea tur de prezidențiale, după care începem să vorbim despre economie, un subiect despre care nu vrea nimeni să vorbească. Încă o dată, pare să că dacă nu vorbim, noi toți, la nivel de societate, și am văzut inclusiv la public, telespectatori, cititori, ascultători, dacă le vorbești de taxe, au strategia asta struțului cu capul în nisip. Dacă noi ne băgăm capul în nisip și nu vorbim despre lucrurile astea, avem impresia că cumva ne ocolește, știi, creșterea asta, inevitabilă. Încă o dată, este inevitabilă, pentru că statul nu se răstrânge, ba dimpotrivă, se gonflează. Partea cealaltă, sunt prea puțini bani colectați din mediul privat și atunci probabil vor crește în zona asta. Tot acolo ajungem până la urmă, dar cum spuneam, indiferent pe unde o luăm, acolo suntem. Mulțumesc tare mult, Sorin, pentru discuție. Mulțumesc și eu. Scurtă pauză, doamnelor.